Salutare! Astăzi voi prezenta cum se face un upgrade la un hard disk HDD la hard disk SSD de 240 la un laptop Toshiba. După cum vedeți, are un hard normal. Vom scoate acest hard și vom pune un hard cu o viteză mult mai mare. Verificăm și memoria RAM, să vedem ce memorie este. După cum vedeți, dezlipim această etichetă și are 4 GB de RAM. Vom completa cu încă 4 să meargă foarte bine acest laptop. Scoatem șuruburile de la această protecție. Cum vedeți, acest hard este nou. Mai adăugăm încă 4 GB. Vom pune acest laptop plus 4 GB și în total vor fi 8. Acesta a fost upgrade-ul pentru un hard disk SSD de la Crucial.